Dar dezilor, astăzi am luat iPhone 11 sunt sărac, am luat iPhone șmecher, iPhone 12, așa, șmecher, și uitați ce șmecher e. Ia săracilor, mă, săracilor, mă, să dezăraci, mă, ia săracilor, am creierul. Am hack-uri pe telefon, da. Ia, să punem și noi niște hack-uri. Așa, ne-am pus hack-urile. Aoleu, bă! Da. Am hack-uri. Numai că problema noastră era așa. Hack-uri. Eu nu mă duc cu astea americane. Mă cac pe ele că sunt americane. Ne duce cu astea române. Unde e România? Nu avem nevoie. Unde e România? Aoleu. Bă. Uite România, fără rost. Bă, restituție. Daci, român, ce e? Daci. Vino aici, românule. La România, la român. Suntem șmecher. La România. Ia-du-mă și pe mine, Gigele. Unde sunt manele, Gigele? De ce intru? Vreau să intru pe spate, mai Gigele. Unde-i? Bă, Gigele! Ia du-mă și tu cu... Where are you going, man? Da, Gigele, du-mă și pe mine la... Gigelul ăsta. Sorry about the smell, I just laid some gas in here. Nu mă duc acolo, nu mă duc Gigele acolo, Nu avea nevoie acolo, lasă, nu mai contează. Să mă rog Gigelul. I can't get you any closer than this. Nu văd cum se mișcă încet, dar cred că e de la... Că filmez cu iPhone-ul și e un incist de ăla de căcat. Asta e, mai întâmplă. Hai la prietenul nostru. Dar înainte ne îmbrăcăm și noi frumos, că bombardier, mă, așa, mai bombardier. Ia, haide. Că nu se poate, la băști. Babysitting, ce înseamnă babysitting? Oh, vine cheluțul. Și ne ia cu el, aoleu, nu știu să nu... Vine cheluțul și ne ia. Ce drag ne-a fac? Sunt drogat, cred. Aoleu, sunt drogat. Vedeți că sunt rele. Vă spun eu că sunt rele. Sunt rele. Sunt rele, foarte rele. Vă spun aici. Așa, chiluțul. Au venit coreenii să duce la drumul. Simțire ăsta e America. America nouă, România e. Hai, simțire. Aoleu. Mergem mai mult. Who's Aiden? Me, Bucky, and Aiden, we all cared about the same stuff. We came together for a cause, we believed in. At least, I thought I believed in it. I was young. This was a while ago, Dave. Yeah, Aiden got caught with something when he was somewhere he wasn't meant to be. Needless to say, he'll be inside for a time. Him and Bucky think I talk. Couldn't see no other way how he got caught. From what I hear, Aiden still rants about me to anyone who'll listen. I know how it feels to be betrayed. You got that look about you. You Parks boy? Yes, I Kim. You Derek? Yeah, welcome to America. We'll meet your friends in Bohan. I'll text you the route you gotta take. Best way to avoid checks. We'll cover your rear. Cum s-a dus cheluța așa? Nu, asta e nesimțire, fără noi. Să-l așteptăm pe Kim. Arriving in this city.
trying to make something of himself. Brings a tear to my eye. When this is done, I won't have to leech off my brothers no more. This deal should mean I can take care of myself. Providing it goes to plan. What the fuck is this? Ce te mai Use our boat to shield him from these fuckers. I don't give a shit if this thing sinks. We gotta protect him. I'd rather swim home tonight than come back tomorrow to die for those notes. Nu știu că nu sunt soldată. Sunt asta. Mă duc unde am venit. Aoleu. Bă, nu omorăți pe joc comun. Simțiți normal. Nu mă omorăți. Nice fun, my boy! Kim Jong-un la putere. Altul. Dacă așa privești oportunitatea să meargă ceva bine, eu văd foarte rău, mi-au dat fascinare. Ca să sculița voastră. Haide. Shit, they're sending the fucking airborne cavalry after us as well. Good thing we got a rocket launcher with us. We've got the what? A rocket launcher! It's in the back! Get rid of their chopper with it. I'll drop the Bă, boat. așteaptă-mă, cheluțu! Dar cine a dat cu granazele, bă? Oh. Shit! I hope me dealer will front me another dime bag. Asta e ce mai întâmplă. Am primit mesaj de face misiunea. Sau ce drăgea ea. Asta e, se mai întâmplă pe caliștilor. Să nu atache luțul. Is at this location. Bă, nu mai încep să merg. Folosim tot hack-uri. Că să dea șmecher. Batier. What's happening there? I didn't think you had many friends left. This is a Korean guy I did business back in Ireland. Oh, să da. Așa. You Parks boy? Yes, I'm Kim. You Dereku? Yeah, welcome to America. We're meeting your friends in Bohan. Yay, I'll text you the route you gotta take. Best Fucking- way to avoid checks. Bă, We'll cum a cover your făcut rear. jocul ăsta? Că nu l-am făcut. În care de sculița, te l-a făcut mai rău decât pe care. Asta vreau să spun. Seems like a good kid. Reminds me of you, actually. Is that... Da. You know how to handle yourself, Nico! Look right, me ball! Shit, they're sending the fucking airborne cavalry after us as well. Good thing we got a rocket launcher with us. We've got the what? A rocket launcher! It's in the back! Get rid of their chopper with it. I'll drive the boat. Așa, să-i dăm una. Mui PSD! Haide! Aolo! Bă, da! Unde l-a cumpărat, mă? Așa. Nu știu. Good shoot, kid. Take charge her again, will ya?
Haide Kim Jong-un în America, la Biden, Joe Biden. I didn't think he even knew I was back. Can't the man just let his brother be? It's like fucking Cain and Abel, the two of us. No wonder I turned into the wreck you see before you. A brother like that. Jesus. So is Francis the only explanation for this shit? If the shoe fits, Nico! If the bloody shoe fits! Sure, I've been telling a few people about this, but hell, I smell a rat, and Frankie's the biggest damn rat I know! Dați voi un subscribe acolo, așa, de șmecherie la Adrian Clipări, că e cel mai șmecher, dar credeți, e șmecher, nu cred că e mai șmecher, ăla nu e cumva de șmecher. Așa, și în America, Joe Biden, e acolo Kim Jong-un, stai acolo. Got him here in one piece. Yeah, that's him. That was the deal. Yuppie! To the very end. Thank you, Miss McCurdy. Yup. Not such a smooth journey. Yeah, got a bit hairy out there. Da Good cu thing you had pobri. the sea legs. Yeah. I hope the rest of your time here is more peaceful. That's all you can hope for in this godforsaken world. Ce trag de căută noi aici? Don't put all the Yeah, payoff boom. up your arm, Derek. Only place for it, me boy. De ce Only ești place for it. See you soon. Așa, hai să plecăm. Te duc în America. Aolo, n-am văzut. Aolo, mă, aolo. N-am văzut. Mă mai rău. La Meconas. Trebuie să mă plătească ca să îi spun numele. Ia. Dați-mi în gură, dați-mi banii. Măi, cherilor. Ia, tot ce spui. Vă rog, domnule, nu mă Ai o împușcați, familie? vă rog, Ești vă rog. șmecher? Domnul, am familie, vă rog, Ai vă rog. familie? Da, șmechere, nu te... Gata, pe voi da. Domnule, avem și noi familie, vă rog, lăsați-ne în pace. Așa, hai să plecăm. Asta e, aveam familie, nu poți să-i omor. Familia importată e... cea mai șmecheră, nu ca Biden. Care e Joe, mama. Trebuie să ne ducem aici, că ne-am făcut vărul. Aoleu. Nico, this shit went down with those guys at Bohan. Elizabeth's doing a bid. I think she might have killed Manny. Really? Good thing you haven't been hanging around with them too much. Asta e șmecherul. Dar vreau acolo. Aoleu! Du-l la ea! Asta e casa. Bă, da, a cumpărat vărul casă mai șmecheră. Scârba de casă. Asta nu e urâtă. Nu e urâtă până acum. Asta e. Nu ne permite mai mult. Suntem săraci, suntem copii, frate. Dar avea vărul meu încă o casă. Așteptați. Că avem 4 puști abia acasă. Nu știu de ce așa multe, mă. Ar trebui să-i spun să oprească să cumpere. Din ăla parlamentar, din ăla care și-a făcut prima lui avere, e din Serbia, vărul nostru. Aoleu, și-a cumpărat casă. Nu glumă. Nu glumă, vărul, nu glumă. Și-a cumpărat casă. Asta da, asta chiar e casă, na. Mi-a promis vilă și... Nicky, you animal. Da, taci, nu-mi pasă. Hai, vreau să mă culc. Noapte bună. După 3 clape. Aoleu, mă doare puța. De câte multe idei am. Aoleu. Să ne ducem în piscină. Câte case am aici, dragă? Bă, nu sunt parlamentar, nu sunt Iohannis. Da, Joe Biden.
Și să și daci, deci Romeo e român, adevărat. Nu place că e serbian. E tot român. Aoleu, frăților. Tot așa avem probleme. Nu-mi place, nu-mi place. Ia să mai facem. All right, boy? Yes. Good. How do you do it? I went into a situation full of optimism, full of naivete. Ruță, da, I got burnt. Am niște ochi de căcat, te văd așa mai... Smack with a fucking spoon. Și spuneau că How do you manage? 30, 60 frame-uri, dar parcă mergi cu 15. We all got our demons. Aiden. Nu te mai droga, mă. Lasă că sărim noi. Asta e. Te trebuie să facem nimic. Nico, I hear my brother Derek is asking you to ice his old drinking buddy Aiden O'Malley. Yeah, he has. What's the big deal? O'Malley is in government custody. He's got more police protection than the mayor. I left a truck with a rocket launcher in it for you in an alley off of Applewhite in Alderney City. A truck with a rocket launcher in it. What am I meant to do with him? Who knows? Le ducem acolo. Șmecher, Aina. Și le ducem. N-avem ce face. Aoleu, nu pot să cred. Asta e. Da, hai să le ducem frumoșel. Ne ducem până la camionul ăsta șmecher. Dar înainte trebuie să vă spun ceva. Da. Hai că ne vedem data viitoare pe calilor. La revedere!